bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. Să nu reclamați la secția de poliție 21 obiecte furate dacă sunt mai mici decât o dubă. Duba din care le-a fugit polițiștilor un arestat chiar din curtea secției, de sub nasul lor. Nici eu n-am reclamat când mi-au furat o peleta. Bicicleta mea. O alintam leta. Cum altfel să alinți o bicicletă decât așa stupid și drăgăstos? Bicicleta leta. Nu mai văd seara sclipindu-și abțibildurile și ochii de pisică în lumina lunii pe balcon. Dimineața nu mai râde cu dinții negri ai pinioanelor și nu-și mai zornăie lanțul, bucuroasă când s-o scot la plimbare. 3 luni de zile am cutreierat cu ea Bucureștiul dintr-un capăt în altul. M-a smuls de la calculator și m-a dus seara prin parcuri, hoțește, fiindcă n-aveam voie pe acolo. Mi-a arătat locuri pe care de unul singur nu le-aș fi văzut. Și deodată nu mai e. Mi-au furat-o niște derbedei din bloc și au vândut-o pe droguri. Dacă aș mai vedea-o odată, aș alerga nebun după ea, aș prinde-o în brațe și nu i-aș mai da drum. Cu dinții aș ține de cauciucurile ei moi și parfumate. A suferit, sunt sigur, ca un cal furat. I-au schimbat culoarea, șaua, drălogii de oțel fin, oglinda, au slucit-o de n-aș mai cunoaște-o nici eu. Ne me quitte pas, il faut oublier tout. La poliție nu m-am dus. La poliție m-am mai plâns de 3 ori pentru câte un telefon mobil furat. Și poliția n-a găsit niciunul. Și oricum ar fi tratat o peleta ca pe o bicicletă oarecare. Leta era cu totul și cu totul specială. Avea un instinct formidabil de supraviețuire. A trecut prin mii de gropi din străzile Bucureștiului și a rămas, nu știu cum, nevătămată. Doar câteva spițe îi săriseră, dar nu se plângea. Avea și un noroc nemai văzut. De câte ori a trecut cu minte dusă de coarne pe trecerea de pietoni, nicio mașină n-a desfigurat-o. De câte ori nu i s-a furat când farul, când dinamul, stopurile, soneria, sau toate odată. O lăsam un pic să-și tragă răsuflarea și cum întorceam capul, dispărea ceva. Și avea Leta o putere de convingere. Într-o clipă mă făcea să iau altele, să nu umble goală prin oraș. Mă făcea să o port în brațe pe scări, să o spăl și să o lustruiesc, să iau cosmetice de bicicletă, scumpa de ea. Leta iubea copiii, era atentă cu ei, cu bătrânii, cu femeile gravide. Pe trotuar se strecura discretă și politicoasă, nu-i speria claxonând la fundul lor. Iubea florile și iarba din parcuri. Nu-și lepăda niciodată pe stradă piesele uzate, nu murdărea pereții, nu zgâria mașinile în parcare. Dar trebuie să recunosc că era puțin cam snoabă. Îi plăcea să se învârtă prin fața operii, deși cultura și preferințele ei muzicale se reduceau la cele 8 melodii din soneria electronică made în China. Uneori, când îi clămpăneau roțile, puteai să juri că o dă pe manele. Iar când treceam prin fața primăriei, înjura cu un scârțit nervos. Dar micile defecte lumești o făceau să-mi fie și mai dragă. Și să-mi pară și mai tare rău că mi-au furat-o. Sau poate nu mi-a furat-o nimeni, poate s-a sinucis. N-am mai putut îndura viața asta de bicicletă în București.